Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în Zațul de Cafea pentru cei din zodia Fecioară, perioada 9-15 iunie. Haideți să vedem cum va fi. Păi, în primul rând încep cu această inițială F din fundul ceștii, dar bineînțeles poate să fie și un E. Ideea este că poate fi un nume de persoană care este destul de important pentru tine acum sau poate că urmează să întâlnești în viitorul apropiat această persoană cu această inițială. Dar, totodată, mai poate însemna un capitol care trebuie să se încheie. Pe lângă asta mai poate fi vorba inclusiv de forță, frică, feminitate, în funcție de contextul fiecăruia dintre voi. Dacă ai întrebat cu o intenție clară sau te-ai gândit, ai avut o intenție clară înainte de a te uita la acest videoclip, atât în iubire cât și în carieră, atunci acest F este legat de domeniul la care tu te-ai gândit înainte să dai drumul la acest videoclip. Mai văd aici o persoană călare. Asta poate reprezenta inclusiv putere personală, control asupra propriei vieți, dorință de avansare rapidă. Aici cred că voi deja vreți să mergeți pe o anumită direcție fără să mai cereți aprobare, fără să mai așteptați validare din partea celor din jurul vostru. Așa că asta este foarte bine pentru că este timpul să nu te mai lași purtată de val, ci să îți revendici propriul drum. Atenție, pentru că totodată mai poate fi vorba și despre un om care încearcă să domine direcția vieții tale, o energie masculină care influențează destul de mult alegerile tale. Așa că e bine să îți vezi de propriul drum, așa cum am spus, fără să mai ceri aprobare sau validare celor din jurul tău. E timpul să urci în șa și să-ți vezi de propria viață, fără să mai aștepți, fără rușine, fără amânare. Din ce mai văd aici, mai avem inclusiv și doi copii, care pot însemna puritate, inocență, dar totodată mai poate însemna și faptul că o parte dintre voi cred că sunteți în stare în această perioadă să vă luați copilul și să plecați de lângă această persoană toxică lângă care sunteți. Dar așa cum am spus, mai văd și un pește, ceea ce este un semn deosebit de puternic și adesea benefic, dar cu sensuri foarte adânci care variază în funcție de contextul în care apare. În primul rând, în cazul vostru, urmează o perioadă de abundență și noroc. O perioadă de prosperitate, o perioadă de câștiguri neașteptate. Mai poate indica faptul că primiți vești bune, dar și ceva șanse
neașteptate care apar. Poate chiar un cadou, un sprijin din partea unei persoane destul de puternice. Pentru voi, cei din zodia Fecioară, în perioada 9-15 iunie, energia ceștii de cafea arată un peisaj intens cu forme care sugerează curățare, rearanjare interioară, detașare de control și înviere emoțională. Este o etalare destul de intuitivă și chiar completă. Aici aș putea spune că vorbim despre o resetare. O resetare pentru că renunțați la ceva care nu vă mai face bine. Deja v-ați gândit de ceva timp la această renunțare, iar acum mai vorbim doar de ore. De ore în care pur și simplu spuneți stop, gata, renunț. Poate fi carieră, poate fi iubire, poate fi orice. Mintea voastră e destul de aglomerată, dar esențialul acestei cești este faptul că, indiferent cât ar fi mintea de aglomerată în acest moment, vă luați un moment de respiră și eliberați toată această aglomerație. Pentru că viața îți arată că trebuie să lași oameni, tipare, promisiuni false pentru ca adevărul tău să respire. În carieră, o decizie sau un răspuns se amână, dar acest nu încă îți oferă un spațiu să-ți clarifici direcția. Această amânare nu este întâmplătoare, ci este pentru a te clarifica tu mai bine în ce direcție vrei să mergi. Așa că nu mai alerga după aprobări, începe ceva propriu sau afirmă o limită în muncă. Pentru că pe partea de carieră tu ai ceva de spus, ai ceva de arătat întregii lumi. Se poate întâmpla, nu știu, să vă placă să croșetați, să vă placă să pictați, să vă placă să, nu știu, uite, să ghicești în zațul de cafea, să citești în cărțile de tarot, nu știu, se poate întâmpla să fie absolut orice. Indiferent, ceea ce vă place să faceți, e momentul în această perioadă, 9-15 iunie, să vă arătați lumii prin ceea ce vă place vouă să faceți, pentru că veți avea câștig. Pe partea de finanțe, atenție la scurgeri financiare subtile, abonamente inutile, cheltuieli de validare, pentru că apar oportunități mici, dar utile dacă știi să te organizezi. Ai putea chiar să-ți faci un audit personal, ce plătești cu bani pentru a compensa ce lipsește emoțional. Se poate întâmpla să vă cumpărați ciocolată, să nu vă simțiți iubită și atunci mergi și mănânci bomboane de ciocolată sau ciocolată sau orice altceva și de fapt îți dai seama că oricum nu-ți face bine, nici că nu-ți face bine la sănătate atâta dulce, dar nici că cheltui foarte mulți bani din acest punct de vedere și bineînțeles că nu este ok. Ideea este că dacă în această perioadă, chiar dacă ai bani puțini, dar îi direcționezi bine, vei ieși pe câștig. Pentru că în această perioadă, chiar dacă nu curge picură, dar banii îi ai. Și dacă știi să-i și gestionezi, cu atât mai bine. Pe partea de sănătate,
epuizarea e aproape dacă nu ți acorzi timp să te reîncarci. Nu mai funcționează doar trag de mine și trece, ci trebuie să te odihnești. E bine să începi cu un ritual de somn și respirație conștientă, pentru că voi, fecioarele, somatizați grijile nespuse. N-ar fi nimic exclus ca în această perioadă să vă apară o pată clară în zona de jos. Nu este nimic grav, este doar faptul că corpul cere o odihnă profundă și o resetare digestivă. Din punct de vedere al iubirii, ai obosit să înțelegi în locul celuilalt. Ai dat prea mult din frică de abandon, frică de singurătate. Fii sinceră dacă simți că relația cere prea multă muncă din partea ta. Dacă ești singură, cineva te observă, dar nu se apropie pentru că tu pari inaccesibil. Surpriza perioadei pentru voi: un om din trecere apare sau o informație îți schimbă perspectiva. Veți avea tendința să analizați prea mult, dar acest șoc te va forța să simți, nu doar să gândești. Mesajul ceștii de cafea pentru voi, cei din zodia Fecioară, în perioada 9-15 iunie: oprește-te. Ce trebuie să plece nu mai poate fi salvat. Ce rămâne va crește. Aici aș putea să spun că această săptămână este despre a face pace cu realitatea, a lăsa controlul și a-ți întinde din nou aripile, fără să mai ceri aprobarea cuiva. Cam astea au fost informațiile și pentru voi, cei din zodia Fecioară. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!